Salut, prieteni, și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să vă zic lucruri interesante despre Disney. Să începem. Primul lucru. Stai puțin să-mi amintesc. Gata, mi-am amintit. Piticul din Albă ca Lampada, pe nume Muturică, ar fi trebuit să se numească Vorbărețul. Doar că producătorii acestui film nu au găsit o voce potrivită pentru el și de asta l-au făcut mut. Al doilea este Pisicile Aristocrate, adică filmul Pisicile Aristocrate. A fost primul film făcut după moartea lui Walt Disney, adică a fost ultimul film semnat de Walt Disney. 3. Și ultima, scuzați-mă că zic așa de puțin, și a treia este un om de științe care studiază hienele a dat în judecată Walt Disney deoarece că au făcut filmul Regele Leeu pentru că hienele nu sunt așa cum erau dacă părinții voștri sunt exploratori sau de asta, o să vă zic că nu mi-am amintit foarte bine. Ei sunt exploratorul acela, omul ăla de știință, a spus că hienele nu cei de la Walt Disney în acel film au spus o minciună, că nu este adevărat ce este hiena, adică n-au făcut bine rolul hienelor, adică hiena nu era așa cum era în film. Și cam asta a fost pentru azi. Îmi pare rău că am filmat atât de puțin, pentru că aveam foarte multe teme și am fost și la țară, n-am putut să filmez, acolo nu pe internet și de asta n-am mai filmat de foarte mult timp. Îmi pare rău că nu v-am arătat cu Morișca, doar că o să fac mâine dacă am timp. O să fac din nou videoclipuri cu Morișca, dacă vreți. Îmi pare rău că am făcut această prostioară. Am făcut o mică prostie, știu, am făcut prostie, că nu v-am arătat. Dar o să fac mâine și mulțumesc că ați urmărit acest video. Nu uitați să vă abonați pe canalul meu și să vă abonați, să dați like și să apăsați pe clopoțel dacă vreți să fiți la curent cu toate videoclipurile mele și ne vedem data viitoare. Pa!